Astăzi voi continua seria despre evaluarea companiilor și voi explica ce este raportul EV Gross Profit. Rămâneți până la finalul videoclipului pentru că o să iau ca exemplu compania MedLife. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Aveți investiții? Cum performează în perioada aceasta? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. EV, Gross Profit, este un multiplicator de evaluare folosit în analiza financiară pentru a compara valoarea unei companii cu profitul său brut. Este un raport care ne arată cât de mult sunt dispuși investitorii să plătească pentru fiecare unitate de profit brut generată de o companie. EV, care vine de la Enterprise Value, înseamnă valoarea întreprinderii și reprezintă valoarea totală a unei companii, incluzând atât capitalul propriu cât și datoriile. Se poate spune că este suma pe care ar trebui să o plătești pentru a achiziționa întreaga companie. Gross profit înseamnă profitul brut și este diferența dintre veniturile totale și costul bunurilor vândute, COGS. Reprezintă profitul unei companii înainte de deducerea cheltuielilor operaționale, financiare și fiscale. Indicatorul EV supra gross profit permite compararea valorizării a două sau mai multe companii din aceeași industrie. O valoare mai mică a raportului EV gross profit poate indica o evaluare mai atractivă, sugerând că o companie ar putea fi subevaluată de piață. EV Gross Profit poate fi folosit pentru a evalua potențialul de creștere a unei companii. O companie cu o creștere rapidă a profitului brut, dar cu un multiplicator EV Gross Profit relativ scăzut, poate fi considerată o oportunitate de investiție atractivă, spre deosebire de raportul preț-câștig PE, care ia în considerare doar capitalul propriu. EV Gross Profit ia în considerare atât capitalul propriu cât și datoriile. Astfel, oferă o imagine mai completă a valorizării unei companii, mai ales pentru companiile cu niveluri ridicate de datorie. Haideți să vedem cum se interpretează acest indicator. Un multiplicator EV Gross Profit scăzut poate indica o evaluare atractivă, sugerând că o companie ar putea fi subevaluată de piață. Cu toate acestea, o valoare foarte scăzută poate semnala probleme fundamentale ale companiei. Pe de altă parte, un multiplicator EV Gross Profit ridicat poate indica o evaluare ridicată, sugerând că investitorii au așteptări mari în ceea ce privește creșterea viitoare a profitului brut. Cu toate acestea, o valoare foarte ridicată poate indica o bulă speculativă. Valorile normale ale EV Gross Profit variază semnificativ în funcție de industrie. De exemplu, companiile din sectorul tehnologic tind să aibă multiplicatori EV Gross Profit mai mari decât companiile din sectorul industrial. Ciclurile economice pot afecta semnificativ profitul brut al unei companii, ceea ce poate distorsiona indicatorul EV Gross Profit. Din punct de vedere al structurii capitalului, companiile cu niveluri ridicate de datorii pot avea multiplicatori EV Gross Profit mai mici, chiar dacă sunt mai riscante. Haideți să vedem care este diferența dintre EV/EBITDA și EV Gross Profit. Aceste două măsuri sunt folosite pentru a evalua valoarea unei companii, dar se concentrează pe aspecte diferite ale profitabilității. EV/EBITDA compară valoarea întreprinderii, EV, cu profitul înainte de dobânzi, impozite, depreciere și amortizare, EBITDA. EBITDA oferă o imagine mai amplă a profitabilității operaționale, incluzând și cheltuielile operaționale. EV supra gross profit compară valoarea întreprinderii EV cu profitul brut. Profitul brut este diferența dintre venituri și costul bunurilor vândute. Se concentrează pe profitabilitatea de bază înainte de a deduce alte cheltuieli. Haideți să vedem de ce să folosești unul sau celălalt. Alegerea dintre cele două depinde de ceea ce vrei să analizezi. EV/EBITDA este util atunci când vrei să compari companii din industrii diferite, deoarece ajustează pentru diferențele în structura de capital și în politicile de depreciere.
EV supra gross profit este mai potrivit pentru a compara companii din aceeași industrie, unde diferențele în structura de costuri sunt mai mici. În concluzie, ambele măsuri sunt importante, dar oferă perspective diferite asupra valorii unei companii. Este recomandat să le utilizezi împreună cu alți indicatori financiari pentru a obține o imagine completă. Așadar, EV/EBITDA și EV/Gross Profit nu sunt egale, ci oferă două perspective diferite asupra profitabilității și valorii unei companii. Ca exemplu, ne vom uita acum la compania MedLife. Aceasta are Enterprise Value, EV, pentru perioada de 12 luni încheiată la 30 septembrie 2024 de 4.513 milioane de lei. Gross profit pentru perioada de 12 luni încheiată la 30 septembrie 2024 este de 1257 de milioane de lei. Valoarea calculată prin împărțirea valorii întreprinderii la profitul brut este aproximativ 3,59. Acest calcul este făcut ținând cont de ultimile cifre raportate. Această prezentare este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Am onoarea de a avea peste 500 de abonați la canalul R-Type Evolution. Acest prag a deblocat posibilitatea de a vă alătura canalului meu. Vă încurajez să alegeți unul dintre abonamentele plătite dacă apreciați conținutul postat și doriți să sprijiniți această inițiativă. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Voi continua să vă aduc plus valoare, postând analize și materiale educaționale ca acesta în fiecare săptămână. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu. Am nevoie de susținerea voastră. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ridicăm împreună nivelul de educație financiară în România. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las și link-ul în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre aur și cum puteți să-l tranzacționați.